I wanna live life, never be cruel. And I wanna live life and be good to you. And I wanna fly and never come down. Live my life and have friends. Deprisos să vă vorbesc despre istoria internetului. A apărut cumva s-a dezvoltat, cumva s-a infiltrat în noi. Trăim în era tehnologizării continue, a vitezei și a luminii. Totul se întâmplă repede. Un click, o fracțiune de secundă. Nici nu ai clipit, nu-i așa? Viteză ieftină, informație infinită, râuri de informație pe care nimeni nu o folosește, dar ea există. Există pe internet. Second Life. Vorbim și despre asta, căci am ajuns să ne rezumăm la asta. Viața ne-a îngrădit, ne-a restrâns, ne-a considerat și ne-a jignit, dar el ne-a acceptat. Tot ce ne-a fost luat am primit înzecit. Tot ce ne-a fost interzis, el ne-a permis. Vorbesc de Second Life pentru că pe zi ce trece, el ne acaparează. Facebook ne-a deschis acum ceva timp un drum despre care am putea să nu vorbim, dar eu aș prefera să o facem. Ne-a deschis drumul idolatriei virtuale și al pseudo-perfecțiunii. Anii pozelor la minut făcute, la minut postate. Perioada share-urilor de pe YouTube și al idolilor cu mai multe like-uri. Mesaje rapide pe chat. Pseudo-prieteni și pseudo-noi. Facebook a ajuns element neutru în discuții, dar asta numai fiind că el a prins de mult rădăcini în noi. Dar vorbim și despre gameri, cei ai căror lume e cu totul alta. Ei sunt în tărâmul Star Trek, sau WoW, sau LOL, sau. Un sau la nesfârșit care nu o să se termine niciodată. Despre ei nu se vorbește. Nu se vorbește despre cei care și-au pierdut ani în fața unui calculator. Nu se vorbește despre cei care și-au pierdut familia în fața unui monitor de câțiva inci. Despre ei nu vorbim. Ei sunt tabu, dar nimeni nu îi ajută. Tu cine ești și unde te afli? Sărutul nu e un șir de caractere. Parfumul nu poate fi descris. Viața ta nu e pe un server. Ești sigur că știi unde ești? Pentru a studia fenomenul migrației în lumea virtuală la adolescenți, am realizat un sondaj de opinie la respondenți cu vârste între 12 și 19 ani intitulat Viața virtuală versus viața reală. Se pare că adolescenții sunt divizați în două, jumătate manifestând interes moderat, în timp ce pentru cealaltă jumătate calculatorul nu reprezintă un lucru atât de important, ocupându-și timpul și cu alte activități. De asemenea, doar 16% dintre ei au ca motivație pentru folosirea calculatorului distracția. Drept consecințe ale folosirii calculatorului pe timp îndelungat am remarcat următoarele. Oboseala, insomnia, somnolența, plictiseala, dependența și neatenția, ajungându-se și la cazuri extreme ce implică dereglarea programului de somn și necesitatea utilizării somniferelor și a energizantelor. O altă consecință, agresivitatea, este prezentă la o gamă mai mică de persoane, apărând majoritar în timpul penelor de curent ca urmare a pierderii de date. Deși termenul dependență este unul definit într-o manieră subiectivă de către cei care ne-au răspuns, putem considera că toți adolescenții știu la ce se referă acesta. Aproape jumătate din ei nu cunosc niciun caz de dependență, în timp ce 50% cunosc în medie 2 persoane. Doar o mică parte din adolescenți știu cazuri de să vorbim despre fosta lui dependență de jocuri. Cum ai început să te joci? Păi, am început prima oară în clasa a 7, dacă nu mă înșel. S-a părut la început o prostie de joc. Și cu timpul, reîncercându și, nu știu cum să spun, prinzând cheia, am continuat și până am prins. Cum ai descoperit jocul? Un prieten mi l-a arătat, nu știam ce că există, nu știam absolut nimic de el. Mi l-a arătat, el îl juca de ceva timp și... Da. Deci la insistențele anturajului ai început să te joci sau dintr-o curiozitate a ta?
Insistență nu neapărat. Mi-au spus de câteva ori, mi s-a părut ok, discutam mult despre asta, despre joc, ei vorbeau, ieșeam și tot. Și mi s-a părut interesant și am zis să încerc și eu. Cum se numește jocul? World of Warcraft. Un joc cunoscut, povestește-ne despre el. Păi, practic, tu ai un caracter, poți să ți-l alegi în două rase, o de alianță, mai multe tipuri de luptători, începi de la level 1, ajungi la level 90, și în ziua de azi la level 90, pe când jucam eu era doar 80, da, doar 80. N-am jucat niciodată pe site-ul original, nu trebuia să plătești, jucam pe site-ul românesc, da. S-a părut că respectă realitatea? Adică Da. ai ajuns să fii prins în misiuni, în task-uri și așa mai departe? Da, reflecta aproape totalitatea realitate. Că ești pleci de jos, ai meserii, ai absolut tot. E aproape ca realitate. Îți plăcea să te lupți cu ceilalți jucători? Da, era interesant. De ce? Nu știu, te simțeai bine după ce câștigai, mai ales când erai cu alți prieteni în joc și reușeai anumite lucruri. Ai ajuns vreodată să-ți pierzi noțiunea timpului în timp ce te jucai? Pot spune că da, mai și pierdeam noțiunea timpului. Adică ai uitat să mergi să mănânci, să bei, să... Mi-am uitat părinții. La școală, cum avea rezultate? Pot spune că era un fel mai mic și oricum nu afecta foarte mult, prindea mult în timpul orelor și... Cam cât de jucai pe asta? Păi, de când ajungeam de la școală, până seara târziu, și mă trezeam în unele dimineți și înainte să plec de la școală. Ți-a afectat cumva jocul atenția, concentrarea, nu știu, spiritul de echipă sau spiritul competitiv? Le-a îmbunătățit, pot spune că e un joc care atenția, răbdarea, trebuie să le ai din plin ca să poți să joci. Ai devenit cumva mai agresiv sau mai competitiv cu ceilalți din joc? Pe deosebire de alții, nu am ieșit de agresivitate sau... Cam cât a durat perioada în care te-ai jucat? Aproape un an. Da, de septembrie, octombrie până în iunie. Și cum ai renunțat la ea? Păi, a venit vacanța, nu mai stăteam atât de mult timp în casă, ieșeam afară cu prietenii și, practic, cu timpul n-am și uitat de joc. Deci nu mai jucam, am mai joc de... Ai mai vrut vreodată să te întorci, să te mai joci, să... Da, normal, și acum nu mai joc, dar în proporționalitate. Da, am înțeles. Mulțumesc, Alina. Mai rău. Mai devreme mi-ai spus, spre deosebire de alții, ai cunoscut cât timp te-ai jucat persoane mult mai dependente decât tine, care petreceau mai mult timp în fața jocurilor, devin mai agresivi, scăzându-și notele la școală, pierzând noțiunea timpului și așa mai departe. Adică mai devreme mi-ai spus că tu ai fost mai bine spre deosebire de alții. Da, am cunoscut și astfel de persoane, chiar prieteni de-ai mei nu mai mergeau la ore ca să stea să joace, deveneau mult mai agresivi, nu mai socializau deloc, că erau numai în joc și atât. Am cunoscut și persoane mai în vârstă care plecau de la muncă să ajungă acasă pentru a se juca, adică au devenit total... Cunoști vreun caz care s-a eliberat de această tendință, să spun așa? Care a fost dependent... Da, iar de cursul timpului a scăpat, a încetat să mai joace, a început să-și rea viața. Da, sunt multe care s-au oprit la un moment dat. Ai idee cum a reușit să oprească? Eu am avut cazul meu, bine, nu mi-am făcut și așa rău, alții i-au obligat părinții, au ajuns în situații foarte grave și i-au obligat părinții, alții și-au dat seama că chiar nu se mai poate așa și au revenit la realitate. Da, mulțumesc. Bună ziua, suntem aici cu unul dintre tinerii care au acceptat să ne povestească despre dependența lor de jocuri. Cum ai început să fii dependent de jocuri? Eram acasă și tatăl meu a cumpărat un calculator, eu aveam 6 sau 7 ani, nu mai rețin. L-am deschis, m-am uitat prin el și am găsit câteva jocuri. Și ai început să fii efectiv dependent de la 6-7 ani? Nu, de atunci a început așa, ușurel să mă joc de puțin, din ce în ce mai mult. Și
Și asta era o modalitate de a-ți ocupa timpul liber sau chiar vrei să faci doar asta? Mai mult de-am ocupat timpul liber. Și era un joc online în rețea sau era single player? Ambele jucam și single player și multiplayer. Și ce te-a atras mai mult? Jocul tot m-a atras foarte mult, deoarece este necesar să știi ce face fiecare erou în joc. Trebuie să vezi foarte mult despre joc ca să poți să joci bine. Deci, prin diversitatea lui te-a atras. Da. Și știi cazuri în care dependența de jocuri a ajuns mai departe, adică ai avut cunoștințe sau prieteni sau alți jucători găsiți pe internet. Da. Și cum se mai întâmplă? Erau mai agresivi decât de obicei sau? Nu neapărat, doar în lumea jocului. De exemplu, când unul din echipă greșea, începea chiar să țipe la el, să-l înjure și... Adică era joc de echipă. Da. Și asta te-a atras într-un fel sau doar că era... Da, m-a atras pentru că eu jucam rolul de suport și trebuia să ne mențin toată echipa. Și ai oarecum pierdere de temelie. Da. Și te-a afectat asta, te-a afectat jocurile în viața socială sau relația cu părinții, cu alte persoane? Nu chiar, dar mi-a afectat foarte rău notele. Deci ți-a scăzut pofta de învățat, cum ar veni? Pofta de învățat, nu mai vreau să fac temele, vreau să joc la temele și să învăț. Și n-ai avut niciodată conflictul cu părinții din cauza asta? Nu chiar. Și ce vreau să te mai întreb, de faptul că era un joc agresiv și te luptai cu alții, te atrăgea vreun fel? Sau doar pentru că era un joc de echipă și Nu, trebuia mă atrăgea faptul că era un joc de echipă și trebuia coordonare între 5 persoane, ceea ce este destul de dificil. ai avut și părți bune cu pe de jocuri, adică ai inventat pe persoane să fii doi prieteni sau ceva de genul? Da, echipa mea cu care jucam erau oameni foarte ok, amuzanți și am și câștigat câțiva bani. Și te-ai întâlnit cu ei în viața reală? Da. Erau din Timișoara, au venit la Buzău acum, da? Ok. Ați avea vreodată bani în jocuri? Nu, dar în Dota, cât jucai mai mult, puteai să câștigi câteva obiecte care făceai eroi mai frumoși sau mai speciali. Iar acele obiecte le vindeam și cumpăram altele. Deci nu consider că am băgat bani în joc, dar puteam face orice făcea și alți oameni care băgau bani în joc. Adică tu făceai profit de acest lucru? Da. Și asta fiind un alt motiv pentru care te atrăgea sau... Nu, neapărat. Ai crezut vreodată că stai prea mult pe calculator, adică ți-a scăpat o altă situație de sub control? Da, într-o zi când am stat 9 ore fără să fac altceva în afară de a mă juca. Adică tot jocul ăsta tot de care te vorbeai? Da. Jucasem cam 14-15 meciuri într-o singură zi. Și pe viitor, cred că mai avea situații de genul. Nu, momentan mă joc maxim o oră și jumătate pe zi. Ce te-a făcut să scapi de această diferență? Pur și simplu am realizat că nu e chiar așa de interesant și m-a cam plictisit. Și timpul alocat jocului cu cel umpli acum. Păi, cânt la gitară, am o trupă. Ai intrat în trupă după ce ai intrat de jocuri sau te-ai intrat de jocuri pentru că ai intrat în trupă? Eram în mijloc, am lăsat de jocuri. Deci te-ai intrat de jocuri te-a apucat să cânti la gitară. Da. Mulțumim pentru interviu și succes în continuare. Întrebați ce sfaturi ar da acestora, respondenții noștri spun că plimbările în natură sunt un ajutor foarte bun împreună cu socializarea face-to-face. Tuturor ne sunt recomandate deoarece poți ajunge dependent fără să vrei, după cum spun și mărturiile noastre. Mulți alegem calculatorul în detrimentul statului cu familia sau cu prietenii deoarece e mai comod. În scopul recuperării, cei mai mulți sunt de părere că familia ar trebui să impună un program de folosire a calculatorului, acesta urmând a fi stabilit de comun acord. Adolescenții sunt foarte sensibili la norme și ar urma acest program dacă ei înșiși s-ar simți responsabilizați de devenirea lor. Când li s-a pus întrebarea ce rol are școala în recuperarea unei persoane dependente de lumea virtuală, am primit răspunsuri variate.
Unii consideră că nu are niciun rol, deoarece nu constrânge cu nimic elevii. Proiectele sunt făcute în proporție de 95% cu ajutorul informațiilor găsite pe internet, iar comunicarea se face tot prin intermediul său. Vor conștientiza oare vreodată că școala cea bună e aceea care te învață să înveți, pentru că vei avea o viață întreagă de învățat, dar trebuie să știi ce selecție pertinentă să faci din masa mare de informații? În prezent, adolescenții trebuie să facă față unor probleme cu care părinții lor nu se confruntau, pentru care familia și școala nu îi pregătesc decât prea puțin pentru mințile lor tinere. Poate că abordarea mai frecventă a acestor subiecte și dezbaterea lor ar deschide noi posibilități de rezolvare a dificultăților atât pe căi interioare cât și pe căi exterioare. Acest subiect merită studiat intensiv de către experți în sociologie, psihologie și pedagogie, deoarece răspunsurile problemelor nu se află din simple sondaje și interpretări. Putem doar spera la un autocontrol la nivel individual care să diminueze dezechilibrele. When I counted up my demons, saw there was one for every day, but with the good ones on my shoulders, I drove the other ones away. So if you ever feel